Să știți că tăcerea mea ar fi meritat aplaudată. Cam târziu, dar vorba încă i-am vrut să fiu văzută tăcând. Și am mai vrut să vă demonstrez ceva. Că pe scenă nu trebuie să faci mare brânză ca ceilalți să se uite la tine. Chiar nu trebuie. A fost demonstrația cea mai simplă. Dar acum, hai să ne gândim un pic dacă ați fi aplaudat, nu? Îmi vine să vă întreb de ce n-ați făcut-o, ar fi trebuit să vă țin mai mult în scaune. Dar de obicei când un vorbitor tace, sala aplaudă. Dar nu aplaudă de încurajare, cum crede speakerul sau cum crede sala, ci aplaudă pentru că tăcerea unui om pe scenă nu prea ne face să ne simțim prea bine. Doamne, păzește-mă, cum să tacă ăsta pe scenă? Sunt tot soiul de gânduri care ți apar în cap în momentul în care cineva aici tace. Sala are senzația de obicei că vorbitorul se blochează, de fapt. Bun, vreau să încercăm ceva. De data asta vreau să fiți foarte, foarte conștienți ce simțiți în timp ce eu stau pe scenă și vorbesc. Și aș vrea să stabilim și un cod. Like, dacă vă place, dislike, dacă nu vă place. Le știți pe astea, nu? Pregătiți? Bun. M-ați cam umplut de dislike-uri. În regulă. Dați-mi voie să mai încerc ceva. Pregătiți? Dovada vie că a fost bine că m-am apucat de vorbit, cumva. Bun, nu-mi iese. În regulă. Ultima încercare, promit, fix ultima încercare. Dar o să apelez la profesioniști și la regie, vă rog, regia. Dacă e pregătită, știți cum e. Mulțumim regiei pentru acest moment de stare bună, primul de altfel de când a început speech-ul meu. Dar să știți că unii dintre noi vorbim fix așa, iar alții vorbim fix așa, de obicei doamnele, iar alții vorbesc fix așa. Fără să ne dăm seama că oamenii nu ne ascultă cuvintele, ci ascultă ce se simte atunci când pronunțăm cuvintele. Și asta chiar este una dintre subtilitățile comunicării pe care deseori o ignorăm. Vocea noastră. Pentru că vocea noastră instaurează starea la masă, într-o discuție acasă, într-o discuție la birou, oriunde. Și întrebarea este ce stare dă mai departe vocea voastră, publicului vostru, șefului vostru, soțului vostru, soției voastre. Pentru că, uite, de exemplu, acest speaker. Sună cam așa în vorbire. Bună seara tuturor, astăzi vreau să vorbim despre comunicare. Comunicarea este simplă. Eu spun, voi înțelegeți. Voi spuneți, eu înțeleg. Ce e așa mare scofală? Mă iertați, ce poți să simți aici? Când un astfel de speaker îți vorbește, maximum pe care poți să-l simți este starea de pompe funebre. Dar atenție, el poate chiar vrea să vă vorbească despre vreo mare, mare descoperire în domeniul comunicării. Să vedeți, felul plat în care își modelează vocea te face să simți, dom'le, omul ăsta nu este de ascultat. Să vedem vocea asta. Vocea asta în vorbire sună cam așa. Bună seara tuturor! Astăzi vreau să vorbim despre comunicare. Comunicarea este simplă. Eu spun, voi înțelegeți, voi spuneți, eu înțeleg. Ce e așa mare scofală?
Când auzi o astfel de voce, tot ce poți și vrei să spui este: vreau să divorțăm. Acum, bine, să știți că sunt și unii cu replici mai blânde. Hai, dragă, să facem un control la orele. Rar se întâmplă. Atenție, poate și această femeie voia să vă povestească despre cum o discuție tensionată se poate termina în pace. Dar vocea ei numai pace nu-ți inspiră? Și nu te gândești. Mai e și un alt tip de voce. Bine, sunt foarte multe tipuri de voce, dar încerc să le selectez pe principalele. Ia uitați-o pe asta. Bună seara tuturor! Astăzi vreau să vorbim despre comunicare. Comunicarea este simplă. Eu spun, voi înțelegeți. Recunoașteți vocea? Voi spuneți, eu înțeleg. Nu e așa mare scofală. Bine, femeia asta îmbolnăvește de diabet întreaga audiență. Diabet dependent de insulină, să fie clar. Culmea. Pe oricare din cei trei ai întrebat: dom'le, de ce vorbește așa? Toți ți-ar răspunde că așa sunt eu. Că așa sunt eu! Că așa sunt eu! Și asta este marea păcăleală în comunicare. Noi credem că vorbim după cum ne-am născut. Noi credem că vorbim după cum suntem noi. Noi credem că vocea noastră de astăzi este vocea noastră naturală, de parcă Dumnezeu ar fi putut naște astfel de voci. Da. Și atunci vine întrebarea: păi, stai puțin, nu e naturală? Nu este naturală. De aceea omul nu simte nevoia să schimbe nici comunicarea și nici vocea. Își schimbă coafura, de exemplu, își schimbă felul în care se îmbracă, își schimbă dieta, își schimbă casa, își schimbă jobul, își schimbă soțul. Schimbă absolut orice poate fi schimbat. Dar nu vocea. Păi pe asta de ce să schimb? De ce aș schimba un natural cu un artificial? Asta ar fi o întrebare. O să rog regia să-mi dea un slide, dacă e pregătită. Vedem aici o fetiță fericită, aș zice, îmbrăcată în fluturaș. Dar puțin dintre voi știți, probabil că nimeni de altfel, că această fetiță a plâns vreo 3 zile înainte de sărbarea ei. Ea a vrut să fie îmbrăcată în prințesă, într-o rochie de aceea albă, frumoasă, lungă și să aibă și o coroniță pe cap. Părinții ei au spus: nu, toate fetițele se vor îmbrăca în prințesă. Hai să te îmbrăcăm în ceva în ce să te distingi. Și au îmbrăcat-o așa, nu comentăm. Și a ajuns la sărbare. Părinții au avut dreptate, adică era singurul fluturaș din sală. Toate fetițele erau prințese. Așa că ea a devenit foarte fericită și uite cum zâmbește în timp ce o fotografiază părinții. Fără să-și dea seama că aceasta era una dintre cele mai nefericite zile din viața ei. Pentru că în acea zi fetița asta și-a pierdut 100% naturalețea. Aia despre care voi vorbiți cu relaxare că aveți la 30 de ani, la 40 de ani, la 50 de ani și unii mor cu ideea că ei sunt naturali. Și poate credeți că această fetiță este o fostă cursantă de-a mea, sau poate credeți că este una din fetițele mele. Aceasta este Teo Mețiu mică, la 3 ani. Și da, eu sunt aici să recunosc că mi-am pierdut naturalețea la cel puțin 3 ani de zile, dacă nu mai târziu. Și n-am venit să mă compătimiți, Doamne ferește. Pentru că sunteți în același joc cu mine. Și voi v-ați pierdut naturalețea în primii ani de viață. Cu totul. Și poate nu mă credeți pe mine, dar uitați-vă la studii și experimente. Pentru că e suficient să-l citești pe Winnicott să-ți dai seama că avem un self adevărat și un self fals. Iar copilul dezvoltă încă de la 3 anișori acest false self. Nu întâmplător, ci pentru că noi părinții sau noi educatorii nu-i mai acceptăm spontaneitatea. Mami, vreau să... E rușine! Și s-a terminat cu nevoile lui fiziologice spuse în gură mare. De asemenea, și Goffman vorbește foarte frumos despre noi. Despre cum toată viața asta e așa ca o piesă de teatru. Și noi toți suntem actori în ea. Și asta e foarte fain. Nu-i nimic rău în asta.
Și noi toți actorii ne punem măști peste măști ca să facem față rolurilor sociale. Și nici măcar asta nu e în neregulă. În neregulă este altceva, că noi actorii uităm la un moment dat cine era actorul de dedesubt. Și asta se cheamă să-ți pierzi naturalețea total. Deci, dragii mei, pe scurt, vocea voastră de astăzi nu este vocea voastră. Adică este, că este din voi, dar nu e a voastră. Și posibil să vă întrebați, păi bă, dacă asta nu e a mea, dar atunci o ca cui o fi? Ca vecinului nu pare. Și atunci ne uităm un pic la ce este vocea noastră de astăzi. Este fix un set de obiceiuri. Atâta tot. Aveți voci înalte sau joase după cum ați împrumutat și de la cine ați împrumutat vocea. Un set de obiceiuri. Exact cum v-ați obișnuit să stați jos pe scaun. Poate picior peste picior, poate cu ambele picioare în jos, nu contează. Este și acolo o obișnuință, nu naturalețe. Sau mergeți pe stradă. Unii merg cu pasul apăsat, alții merg cu pași mici. Tot obișnuință, nimic natural. În experiența mea de peste 15 ani în comunicare și de lucru cu vocile oamenilor, am descoperit câteva obiceiuri care odată schimbate, vă schimbă viața. Și sună mult ce spun eu aici, dar chiar asta se întâmplă. O voce schimbată schimbă o viață întreagă de om. Și aș vrea să trec prin câteva, mă uit, da, mai am timp. Primul obicei la care vreau să mă uit este cel care vizează claritatea. Suntem foarte mulți care discutăm unii cu ceilalți, ne ridicăm de la masă și zicem, deci ce e de făcut? Nu-i clară treaba. Secretul clarității stă în cât mai multe pauze. Puneți cât mai multe pauze în timp ce vorbiți. Și da, asta va da foarte multă claritate. Creierul nostru are nevoie de foarte mult spațiu de gândire în timp ce celălalt povestește. De aceea au apărut paragrafele în scris. O să rog regia să-mi dea următorul slide. Ne uităm la textul din imagine. Ia cât text acolo, condensat. Și acum ne uităm la următorul slide, regia. Fix același text, dar pus în paragrafe. Vedeți? Vă întreb aproape retoric. Unde v-ar fi mai ușor să citiți acest text? Unde v-ar fi mai ușor să înțelegeți acest text? Și aici aveți expresia vizuală a pauzei, dar vreau să aveți și o expresie auditivă. Vocea voastră contează, comunicarea nu este doar o pricepere, comunicarea este o superputere, spun mulți accelerat. Și acum hai să ne uităm cum ar suna cu pauze. Vocea voastră contează. Comunicarea nu e doar o pricepere. Comunicarea este o superputere. Și vă întreb tot retoric, unde credeți că mi-am activat superputerea? Vedeți cum niște pauze dau claritate și activează puterea din noi. Mă ajunge la un alt obicei strâmb, să zic așa. Și ăsta vizează coerența noastră în vorbire. De obicei suntem incoerenți. Din păcate aici am o veste tristă. E o singură cale prin care poți deveni coerent. Și aceea nu e să înveți pe de rost. Vă rog. Învățatul pe de rost te pregătește pentru cel mai mare fals din viața ta. Și nu o să-ți meargă mult timp așa. Deci nu învățăm pe de rost. Dar hai să vedem ce ar fi atunci coerența. Coerența are o singură cale. De când deschid gura vreau să știu deja cum o închid. Încă o dată spun, de când deschid gura știu deja cum o închid. Este singura cale prin care pot deveni coerent. Altfel, mă voi transforma într-un vorbitor de tipul bună, Teo, uite, mă gândeam ieri că știi că ai zis tu de comunicare. Nu știu dacă tu ai nevoie neapărat să-ți spun și părerea mea, dar uite, eu cred că comunicarea, cum să spun, are sens să continui? Pe când, dacă s-ar fi gândit de când deschide gura cum vrea să o închidă, ar fi spus așa, hei Teo, vreau să vorbim despre comunicare. Poate te ajută, poate nu. Dar vreau să spun ce cred și eu. Ca să comunici eficient, nu-ți trebuie puteri paranormale. Și s-a terminat povestea. Și vedeți cum fix aceeași inteligență în mesaj, una câștigă și una e îngropată sau scurt-circuitată de lipsa coerenței.
care se câștigă simplu cu aceste pauze de care am vorbit anterior, pe care le folosim pentru gândit. Da? M-aș uita și la câteva tehnici vocale. Cum putem schimba vocea noastră. E o tehnică, mie îmi place foarte tare, este încălzirea vocii. Dacă simțiți de multe ori că vocea este obosită, dacă simțiți de multe ori că vă pică vocea sau că nu sună ea chiar bine, e pentru că nu încălziți. Și acum eu vă înțeleg de ce nu încălziți. Pentru că exercițiile de încălzire chiar sunt ridicole. Și doi, pentru că dacă îți suni un prieten, ce faci, mă? Nu o să spună niciodată, stai puțin că mi încălzesc vocea. Cu alte cuvinte, nimeni nu face asta, știți? Și când nimeni nu face asta, parcă nu-ți vine nici ție să o faci. Dar hai să o facem împreună, să vedeți cât de simplu e. Uite, vă arăt eu ce trebuie să facem și facem toată sala. 2, 3 și... Nu merge? Ia încercați așa, puneți mânuțele aici. 2, 3 și... Vă place să fiu eu ridicol aici? E frumos așa, sigur. Și acum, maximum acestui exercițiu este să cântăm cu o melodie. Și ca să fiu sigură că toți știm, o să cântăm mulți ani trăiască. 2, 3 și... Sunt distractive, vedeți? Dacă plângi și ți-ai revenit. Bașca, mai rezolvi și vocea. Bun. Trece timpul. Da, o să sfidez un pic timpul ca să auziți gong, ca să vă spun și pe gongul ăla ceva. Ultima poveste despre voce pe care pot să o spun aici. Cum obținem vocea puterii? Pentru că e foarte fain. Suntem foarte mulți oameni puternici care arătăm slabi. Îi știți? Pe aceia care vorbesc încet. Pentru că ei cred că e bine să vorbești încet. Aceia care vorbesc atât de încet pentru că ei nu pot vorbi mai tare. Din diferite motive. Poate că tata a urlat cândva, poate că n-a urlat, dar pur și simplu nu poate vorbi mai tare. Oamenii care vorbesc încet își asumă idei mici. Pe când oamenii care pun volumul potrivit au deja idei mari. Și asta este o diferență imensă. Când lucrez cu oamenii în sala mea și le spun, vorbește puțin mai tare, atenție, nu le spun țipa, ci spun doar, vorbește mai tare, e o diferență, ca să nu mergeți acasă să vorbiți mai tare, știți, și să se întâmple altele. Da, o să dezactivăm mail-ul 24 de ore ca să nu primim reclamații. Dar ca idee, când lucrez cu oamenii și le spun vorbiți puțin mai tare, dați-vă ca pe un magnetofon puțin mai tare, răspunsul lor este, mi se pare prea mult, li se pare prea mult. Și apoi răspunsul meu mai departe este, dar ce este cel mai comun în jurul dumneavoastră? Cel mai comun sunt oamenii care își asumă roluri mici. Și cel mai rar sunt oameni care își asumă roluri mari. Gongul a sunat și o regulă a vorbitului în public spune simplu, pleacă de pe scenă înainte sau chiar când publicul ar vrea să mai rămâi. N-a fost cazul meu. Sunt eșecul timpului în seara asta. Dar măcar v-am învățat o lecție, că întotdeauna plecăm înainte să treacă timpul și când publicul ar vrea să rămâi. Dar eu tot mai stau, că mai trebuie să zic ceva. Și n-am învățat de la Florin Piersic asta, da? Deși îl ador. Oameni buni, nimeni, dar nimeni pe planeta asta nu este responsabil să vadă cât de buni profesioniști sunteți voi în joburile voastre. Absolut nimeni. Nimeni pe lumea asta nu este responsabil să vadă cât de strălucitori sunteți voi. Dacă nu aveți priceperea de a vă comunica valoarea, vă rog să nu vă mai supărați că Ionuț vă suflă promovarea. Dar de ce Ionuț? Simplu. Pentru că Ionuț vorbește mai bine. Și mai e ceva. Nu fiți atât de atașați de vocea voastră de astăzi.
Pentru că altfel nu o să dați absolut nicio șansă vocii voastre viitoare. Și încă ceva și chiar plec. Chiar plec. Dacă astăzi sunteți nemulțumiți de cum sunteți voi în comunicare, nu știu, poate acasă, poate la serviciu, poate că simțiți că merită mai mult, nu voi sunteți problema. Vreau să o lămurim pe asta. Nu voi sunteți problema dacă această comunicare nu vă merge bine. Doar setul vostru de obiceiuri este problema și acesta se poate schimba. Vă mulțumesc!